Iar ne jucăm toca-boca pe fiecare zi, adică acum am făcut una de dimineață, una amiaza și una seara. Așa fac. Unde-i toca-boca? Unde? A, uite-l aici. Nu l-am văzut. Și o să răsturnăm bradul. Nu mai e pentru Crăciun. Este acum doar iarna. Știați? Gata. Acum să începem. Nu știu, acasă, începem. Of, tati, nu ți se mai pare că nu mai e pentru Crăciun și e doar pentru, nu știu cum să... Adică nu ți se pare că nu mai e Crăciun? Stați puțin. Haideți să punem bradul. Haideți să aruncăm bradul. Nu mai e pentru brad. Haideți să scăpăm de brad. L-am aruncat. Gata, l-am aruncat. Hai ca să stea și el așa la vedere, știi? Ce? Vine cineva la noi în vizită? Da, vine cineva la noi în vizită. Păi cine vine? Ca să mă îmbac frumos. Da, e ziua noastră? Da, e ziua voastră. Da, e ziua voastră. Yay! Păi haideți să ne îmbrăcăm foarte frumos. Gata, eu mă duc în camera mea. Haide, acum să mă schimb și eu. Ce să mă schimb eu? Că eu nu prea am haine. Acum eu mă duc să vă fac tortul. Tati, ce mănânci acolo? Nimic. Știi ceva? Nu o să mai facem tortul și doar o să fie ziua voastră, da? Da. Hai că vin oamenii. Ok, stai să mă îmbrac și eu. În ce să mă îmbrac? Uite în aia. Ok, hai tata că vin. Vin musafirii. Uite, au venit deja vreo câțiva. Uite, și o binică au venit. Dar unde e oare cea? Ia uite. La. Mamă, dar câtă lume a mai venit. Uite și pe ea, cum o cheamă, mătușa.
Mamă, dacă ți-au venit la noi, bunicule! Bună! Ce faceți? Ați venit la noi? Stați, cum adică să dormeți? Oh, nu. Mai bine plecați. Haideți să vedem cine a venit, nu? Deci prietenii noștri, Maria, și bunica și mătușa. Unde-i mătușa? Uite mătușa. Gata. Dar mamaia noastră unde? Haideți să-i adunăm pe toți. Nu? Mama, dacă ți-au venit, nu-i așa? Stai, bunicul unde-i? Bunicul? M-ai speriat, bunicule. Mamă, dacă ți-au venit la noi. Haide, astăzi nu avem tort, deci o să-i cântăm doar muscaia. Așezați-vă toți! Atenție! Accelerăm! Am o căsuță mică, așa și așa, și frumos se ridică, așa și așa. Eu bat la ușa acasă, așa și așa. Haide acum să cântăm. Mulți-ani trăiască, mulți-ani trăiască, la mulți-ani trăiască, mulți-ani trăiască, la mulți-ani. Sofia să trăiască, la mulți-ani. Alex să trăiască, la mulți-ani. Gata! Iuhu! Iupi! Puneți o dorință. Haide să spunem între noi. Ce dorință îți dorești? Alex, eu îmi doresc ca să am o grămadă de jucării și ca toți oamenii să vin. Și eu mai am o jucărie. Și eu vreau asta. Și ca toți oamenii. Haide. Gata! Uhu! S-a făcut noapte, trebuie să plecați. Ok, pa! Nu, bunicu. Nu, bunicu, nu. Gata. Păi noi cum dormim? Am uitat.
Așa. Chiar voi cum dormiți? Păi nu știu că... Nu, așa mi-ați spus. Lasă că știu eu, am o idee. Dacă totuși mai vrei să ai locul ăsta, așa, toate lumuți acolo, parcă scară să nu ai. Ce zic? Și unde să ducem asta? Păi nu știu, că tu nu ai văd. Că nu știu nici eu. Stai. Nu. Iar știu eu. Da. Ia? Încă putie! Bun, dar unde punem asta? Apoi nu mai punem. Și unde punem câinea? Tot acolo. Aici. Stai, ăsta ce caută? Și ăsta? Nu-ți mai sunt mâna de alestre. Și ăsta trebuie să mă scoatem. Păi gata, uite! Ai, eu dorm sus, eu dorm jos. Păi stai, nu trebuie să vă schimbați? A, da. Eu mă schimb aici. Mă schimb așa. Moșu. Haideți să vedem dacă nu mai e niciun musafir. Pe aici nimic. Pe aici nimic. Pe aici nimic. Pe aici nimic. Pe aici nimic, nimic, nimic. Ia, pe... Hei, dar tu ce cauți aici? Păi, ai uitat? A, da. Am uitat. Da, chiar am uitat. Eu zic mai bine să dormim. Haideți să ne schimbăm și să dormim. Păi uite, chiar am o pijama pentru tine. Asta e a mea. Asta e a ta. Dar și câteva mai sunt la numele. Da? Toate chiar sunt ale tale. Haideți să ne punem să dormim. Nu-i urăsc pe copiii ăștia. A spus că ne urăște. Lasă că îi arătăm noi, nu?
Trezește-te! Trezește-te! Tata trebuie să meargă la muncă. Trebuie să-l trezim pe tata. Hai! Tati, trezește-te! Trebuie să mergi... Ce? Trebuie să mergi la muncă. Da! Am întârziat? Da, ai întârziat, alea, că e 5 ceasul, dar tu trebuia să ajungi la 4. Ai întârziat o oră. Aoleu! Păi de ce nu mi-ați spus? De ce nu m-ați... Direct m-ați trezit? Vai, de capul meu și nu mai găsesc haina. Uite-o. Hai că trebuie să plec rapid, pa! Am rămas numai doi. Deci ne ducem să ne spălăm. După ce s-au spălat, gata, s-au spălat și acum trebuie să ne facem baie. Eu prima, da, eu prima, că eu sunt fetiță, da? Oricum. Șervețel. Gata. Sunt gata. Haideți să dau înapoi costumul meu. Dar pleacă. Pleacă. Să nu mă vezi. Gata. Și eu mă îmbrac în haine de casă. Gata. Mă schimb de față cu tine. Am umit. Of, hadi. Gata, și gata. Haideți să trezim pe mami. Mami. Ce e? Am întârziat și eu? Da, ai întârziat un pic. Dă-te 2 ore. Dă-te o oră. Păi și eu, de ce nu m-ați trezit? Păi, mergeam la baie. Ok, cum spun eu. Pa. Tata cu mama au mers la muncă, doar că ei n-au plecat. Ei s-au dus singuri la bunica lor și la mătușa lor. Au plecat singuri și i le-au plăcut la nebunie. S-au jucat, au mâncat, au făcut de toate.
fără când mai vin nepoții noștri. Uite-i, bat la ușă să chei. Ia uite-te, da, spre noi. Bună! Nepoții mei, de să vă trag o leacă de bujor. Și eu. Asta-i voi cine sunt? Sunteți? Nu vreau, voi nu sunteți mătușa mea. Bunico! Haideți să arăt care-i mătușa mea. Unde? Uite-o, mătușa mea asta. Da, ce drăguț sunteți. Haideți să ne jucăm împreună. Cine le-a bătut auriu? Eu o leau că vă certați. Da. Da, unde o să dormim în seara asta? Aici. Da, adică, cum dormim amândoi? Așa? Da. Cine se pune pe canapea? Hai, eu aproape câștig. Nu, eu! Am câștigat! Yay! Pupa, titita. S-a făcut noapte. Vedeți-vă jos. Eu mă bag. Eu nu mai pot să mă bag. De ce mă bag acolo? Păi și eu unde dorm? Ei lasă. Ei se nepoții mei. Așa. Bună dimineața! Haideți să lăsăm un beluțel. Gata și haideți să plecăm. Nu mai pot! Am stat o grămadă să mergem 2 ore. Adică vreo 10 ore de-a luat să mergem. Aoleu! Între timp au ajuns și mama cu tata acasă. Tata și mama. Păi, unde-ați fost? Că nu v-am văzut. Păi, am dormit la bunica. Am fost singur pe la bunica. De ce vă minteți? V-a luat bunica cu mașina, nu? Adică mătușa, nu? Nu! Am mers noi singuri. Și cât v-a luat? 10 ore să mergem până acolo și înapoi. Da, și n-ați obosit? Ba da, și vrem de mâncare. Săraci de ei. Haide să mergem la tati la muncă. Păi, nu avem voie, copii. Lasă că nu știi tu unde mai e tata, unde s-a transcris la altul. Foarte fain. Haideți să mai vârtim între timp ce coborăm.
ne-a luat să mergem până aici? Foarte ușor, 2 ore. 2 ore? Ok, haide, ce doriți? Stați aici jos. Eu aici. Să aici. Nu, eu pe mijloc. Sunt fată. Și eu sunt băiat, ce mi-e frică. Ia, haideți să vedem. Mai Deci, ce doriți? Am înțeles, stați că cred că știu. Au mai venit niște copii pe la mine și au cerut ceva. Săraci de ei. Haideți să iau farfurii mici sau mari? Mici. Mie una mare. Ok. Una mare. Da. Mama, dar cum gătește tata atât de rapid? Păi, ți-am zis eu. Nu? O farfurie gata și 2 mici, nu? Ce dorești? Dar ce leagă copii? Da, la asta. Ce bun a fost! Ție? Nu mie. Cam acesta a fost vlogul, sper că v-a plăcut, să nu uitați să dați like, subscribe și clopoțel și să nu uitați. V-am lăsat. Pa!